de la pagina 21, capitolul 21 din Genesa, am să citesc două versete. Deci de la pagina 21, capitolul 21 din Genesa, spune așa. Domnul și-a adus aminte de cele ce spusese Sarei și Domnul a împlinit față de Sara ce făgăduise. Sara a rămas însărcinată și a născut lui Avram un fiu la bătrâneață, la vremea hotărâtă despre care îi vorbise Dumnezeu. Amin. Amin. Iubiții mei, frați și surori, mă bucur că ziua aceasta sunt în casa Domnului. Și cred că împreună cu mine vă bucurați și voi, sau nu? Amin. Frații spuneau că afară plouă și știți, când plouă, unii zic e o vreme din număra bani sau o vreme când toți pot să doarmă liniștiți. Dar în casa Domnului aceste două lucruri să le dăm afară din mintea noastră, banii la locul lor, stați liniștiți și somnul să dăm afară. Dacă văd pe cineva că doarme, îl ridic în picioare și îl pun să stea aici să-l filmează fratele. Și cred că nu e așa în damână cât a trăit el la mai domnul mare. Dar vin Duhul ăsta de somn și vine și ne chinește și nu-i ușor. Domnul să mustre orice duh de somn și din potrivire și astăzi, fiindcă suntem în casa Lui, să ne unim cu toți inimile și din toată inima noastră să-L binecuvântăm pe Dumnezeu. Amin? Amin. Pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt. Amin. Amin. Frați și surori, nu la voia întâmplării, astăzi, fratele, au citit Psalmul 78. Eu aseară când m-am pus în pat, am luat Biblia și am zis că nu am pus să mă culc, e prea de grav. Și hai să pus citesc un psalm. Și am deschis la Psalmul 78. Și nu-i nimic la voia întâmplării. Și cuvântul Domnului în psalmul acesta ne spunea în felul următor. Ce am auzit, ce știm, ce ne-a învățat cine? Părinții noștri, slăviți să fie Domnul. Și îi mulțumesc Domnului că m-am născut într-o familie de oameni credincioși și am fost dus la binecuvântare și eu la fel ca acest copilaș, ca această fetiță. Nu țin minte cum era atunci. Eram mic, dar țin minte că mi-au povestit părinții. Ai fost adus la binecuvântare. Și frații te-au luat în brațe și au rostit binecuvântarea. Și a zis, Domnul să te păzească și biserica au zis cu toți, Amin! Slăvit să fie Domnul, că Domnul m-a păzit. Am ieșit de acasă și m-am dus la școală. Mama și tata plângeau și m-am încredințat în brațul Domnului și Domnul mi-a purtat de grijă. Am terminat școala, a venit vremea să mă la armată. Și atunci, pe vremea lui Ceaușescu, când se făcea armată, acum, băieții nu mai știu de armată, de regulament. Acum regulamentul fac ei, pe telefon. Treaba lor. Depinde ce regulament fac. Domnul se binecuvintează cu înțelepciune. M-am dus la armată și parcă văd în gară, în scan, m-a petrecut tineretul. Cu cântări de bucurie în cor, cânta corul prin gara de scan și m-am dus plin de bucurie uitându-mă mergând trenul, am lăsat în urmă părinți, frați și surori și am zis, Doamne, mă duc într-un loc unde merg toți tinerii și mă la datorie. Dar te rog în numele Lui Iisus, Doamne, dă-mi putere să fiu lumină. Și Domnul m-a ajutat și a fost cu mine, slăvit să fie Domnului. Și în prima dimineață, parcă văd că răsărea soarele, deja era iarna, în ianuarie, dar răsărea soarele și eu eram învățat, nu ca acum, dimineața facem colațiunii. Eram învățat să nu mănânc dimineața când mă la casa Domnului. Și am zis că rămân planton acolo și voi merge să mâncați, trebuia să iei ceva planton. Și când mă întorc, se întorc ei, mă duc eu. Și am zis, Doamne, nu mă duc să mănânc. Mă plimbam pe platou. Și mi-am adus aminte că în ora 9 corul stă în picioare înaintea Domnului Biserica de Calafindel și cântă, Doamne bun, ascultă rugăciunea mea. Și cântam împreună cu ei prin Duhul. Și am zis, Doamne, când să treacă un an și 4 luni? O venit vremea și-o trecut acei ani și acele luni. O venit vremea și-o trecut și armata. M-am întors plin de bucurie și Domnul m-a binecuvântat. O venit vremea când m-am căsătorit și am zis, Doamne, să fii cu mine într-un drum necunoscut, dar bine cunoscut de Tine. Și am cerut binecuvântarea plână cu frații la rugăciune și Domnul m-a binecuvântat. Slăvit să fie Domnul! La rândul meu și Domnul m-a binecuvântat cu 7 copii, 2 băieți și 5 fete. Și mulțumesc Domnului că sunt ca o binecuvântare. Și ori de câte ori ajung acasă, sunt bucuros, care și mă întâmpina cu bucurie și trebuie să stau cu răbdare să ascult pe toți cei ce vor să-mi spună
câtă răbdare are Tatăl nostru din ceruri, cu fiecare dintre noi și pe nimeni nu a dat afară ce o ascultat și ascultă rugăciunile, slăvit să fie Domnul. Dar am cântat cântarea, cea mai mare jertfă este ascultarea de cuvântul Domnului cel Sfânt, să luăm aminte cine? Toată adunarea, amin? Și să-L împlinim pe acest pământ, slăvit să fie Domnul. Pentru că Domnul a pus o mărturie în Iacov, spunea Psalmul, a așezat acolo o lege în Israel și a poruncit părinților să spună despre a cui? Copiilor lor și să cunoască, iar aceștia, la rândul lor, să spună celor care se vor naște despre minunile care le-a făcut Domnul atunci în Egipt și astăzi aici în cetatea aceasta. Sunt minune aici sau nu sunt minune? Este o minune că este un pământ străin, dar Dumnezeu e prezent și în locul acesta. El poruncește noilor să aducă ploaie la vremea potrivită. Pentru ce? Să crească iarba pe munți la vremea ei, că acolo sunt animale și dobitoace care Dumnezeu le poartă de grijă. Dumnezeu poartă de grijă puiilor, corbilor. Și nimeni nu moare de foame, să moare. Știi Dumnezeu câte viețuitori sunt pe pământul acesta? Dacă a făcut marea, marea nu lăsat-o goală fără nimic. În mare sunt atâtea vietăți la care Domnul le poartă de grijă și nimic nu e la voia întâmplării, că e controlat de Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Și astăzi suntem la o binecuvântare de copii, la care zic Domnul să binecuvinteze familia aceasta și să le dea binecuvântarea în căsătorie în continuare și copilași să fie sănătoși și ei să fie un exemplu în casa lor. Cuvântul Domnului în Proverbii va spune, învață pe copil de mici calea Domnului, iar când va îmbătrâni, îi va prinde bine în viață, nu? Domnul îl va binecuvânta, tu fă-ți datoria. Poate stai și plângi și copiii nu te ascultă. Poate stai și plângi că și numai tu ești mai zdrobit și ai probleme. Deasupra tuturor lucruri este Dumnezeu care vede totul și controlat de El, sau nu? Dacă totul lumea asta e controlat și înregistrat, cu cât mai mult Dumnezeu care știe toate mișcările care sunt pe pământ, oare El nu știe că ești în locul acesta astăzi aici? Nu știi că azi noapte n-ai putut dormi? Nu știi că te-ai frământat noaptea asta de problemele care ai? Poate ești fără servici, sau poate ești fără pâine, sau poate ai probleme militare. Crezi că Dumnezeu nu știe? Aduceți înaintea Domnului toate lucrurile cu mulțumiri. Și mulțumiți lui Dumnezeu Tatăl, aceasta este voia lui Dumnezeu cu privire la noi toți, la voi, fraților. Dumnezeu să binecuvinteze biserica de aici, în Alba. În biserica asta n-am fost, am fost acolo unde vă adunați în biserica cealaltă și m-am bucurat că Dumnezeu v-a dat harul acesta ca aici să se aprindă un altar în cetatea aceasta și să fiți o lumină, slăvit să fie Domnul. Așa cum a vorbit Domnul lui Avram odată, ieși din țara ta, din neamul tău și du-te unde? Într-o țară unde voi spune eu. Nu întrebat Avram de Domnul, Doamne, eu n-am navigator, n-am nimic, cu ce spune să mă duc? Pe care autostradă, pe care cărare și pe ce drum? Și unde să mă duc? Ce-a făcut Avram? O ascultat de Dumnezeu. Pentru că s-a încrezut în el și Domnul a fost el, au avut probleme și Avram. Și să ne punem în situația lui, Domnul a vorbit de ani de zile că va fi o sămânță mare și se va mulți și Avram era bătrân și Sara era bătrână. Și ce se gândea, Doamne, eu am 90 de ani de multe ori, acum cu copii, familii, tineretul înzăodează, așa este. Dar mai de mult eram mai mult copii în familiile noastre, în familiile unde venim. Și acum dacă ai spune la o soră de 50 de ani, după ce au crescut copiii mici, eu câteodată îi spun la soția mea, că nu suntem de 50 de ani, suntem mai tineri, poate pare mai bătrâni, dar suntem mai tineri. Și îi spun soție, să nu te gândești că s-ar putea, nu să știi, Sara a născut la 90 de ani, hai, când aude, parcă se gândește, Doamne, dar parcă n-aș putea. Dumnezeu te întărește, toate lucrurile sub cer au vremea lor, nașterea tare, vremea ei, atunci, fraților, ferici de copii care sunt făcuți când? La tinerețe, Domnul să vă binecuvinteze și să binecuvinteze tot poporul. Poate ați avut mai când o să o căsătorit, fiecare la rândul cetei lui Domnul să vă binecuvinteze toți copilașii
să fie aici, în casa Domnului. Așa o spus o vedeți aici. Până nu vă veți face ca un copilaș cu niciun chip. O spus o vedeți de la Marcu 10 cu versetul 15, parcă acolo au spus. Și am înregistrat aceasta și multe lucruri care le-au spus copilașul spre învățătura noastră. Domnul se ia aminte și la noi și ăștia mari. Eu când îi văd copilașul acum, parcă îmi pare rău că mi-am văzut din față. Stau și mă închipuiam ca cum e copilașul ăla, la cui e, cu cine seamănă. Mama e acolo sau tata îl cunoaște și știi. Și chiar dacă nu îl vedea, la noi în sat, în Caravindești, pe vremea la Ceaușesc, era un saivan cu oi, cu 1000 de oi pe vremea aceea, la Ceapeu. Și primăvara, de obicei, știi că sunt mielușești, de doi atunci, erau binecuvântare la comunii. Și nu știu, toate lucruri erau dublate. Și tot animalele aveau câte 2 viței, câte 2 mii și era plin. Acum, toți se chinuiesc și nici unul nu rezolvă. Și atunci, în primăvara, când o jumătate de oră, când da drumul la mei, acolo între oile și alea, s-auzea un zbehăit și un gălăgăit că nu știai. Și după jumătate de oră, toți liniștiți, voioși pe lângă mama lor. Oare de unde și cine punea în mintea lor să cunoască glasul mielușelului mama? Ori dacă o mielușică, o oaie cunoaște glasul mielușelului, oare mama de aici care o da naștere la un fiu sau la o fetiță, în dureri și în naștere, oare nu-i cunoaște glasul când plânge? Îl cunoști, poți să fii și pe ori când auzi că plânge copilul, îl cunoști pe tău, pe sânge din sângele tău. Oare Domnul Dumnezeu, cel care a făcut toate lucrurile, când tu plângi și strângi de Domnul, oare nu-și cunoaște glasul? Fraților, Dumnezeu cunoaște glasul fiecăruia. Știi ce sânge ai, știi ce grupul sanguin ai, știi cum te porți tu în viața asta, știi ce șiretlicuri faci, știi ce ascunzâșuri faci, dar Domnul e înțelept. Nu le dă pe fața aici să strânge cugetul cuiva să bea ăla, cum așa să fac, așa a făcut. Domnul este înțelept și așteaptă ca să te întorci și să mă întorc la El, că cei ce-o făgăduit Domnul la vremea potrivită va împlini, slăvit să fie Domnul. Dacă ți-o promis ceva Domnul, frate și soră, stă lângă Domnul. Domnul nu rămâne dator la nimeni. O trecut atâția mari de ani și Avram era poate disperat, dar nu avea răbdare. Așa și noi de multe ori n-avem răbdare și vrem să grăbim lucrarea și vrem ca cumva să punem mâna ca uza, să ajutăm la carul lui Dumnezeu. O făcut bine? Nu o făcut bine. Frate, ai răbdare, că dacă ți-o promis Domnul ceva, ți-o făgădui ceva, Domnul nu rămâne dator la nimeni și te va ajuta la vremea potrivită. Și ce-o promis Domnul îți va da din toată inima. Domnul nu-i pare rău de nimic. De ce ți-o promis? Dar a spus Domnul odată, îmi pare rău că l-am făcut pe șarpe? Tot șarpele o înșaltă pe Eva. Îmi pare rău că l-am făcut pe om. Că gândurile lui cum erau? În fiecare zi erau îndreptate numai spre bine? Numai spre rău. Născocitor de reale și lucruri reale. Fraților, când auziți niște lucruri reale care vin la urechea voastră, nu le mai spuneți mai departe. E destul câte știm, nu mai spuneți mai departe, să rămână acolo într-o parte și Domnul să ne ajute pe toți. Amin? Amin. Domnul a lucrat în viața lui Avram și la vremea potrivită i-a dăruit un fiu. Și Dumnezeu, fiindcă l-a binecuvântat și a vrut să arate tuturor neamurilor care vor fi binecuvântate în Avram, că Avram a fost ascultător, o venit vremea ca Avram să fie pus la încercare. Și o cârtit Avram. Nu o cârtit. Vorbeam cu fratele și cu sora pe mașină când veneam. Noi acum cu mașină și veneam. Ai și indicatoare, ai tot. Dar aveam 3 zile s-au pornit de acasă cu 2 slujitori, cu un măgar și cu fiul lui. După 3 zile din mers pe jos, au ajuns la un loc în care l-au văzut de departe și au trebuit să mai meargă. Și Domnul a spus, acesta este locul pe care l-am pregătit. 3 zile să mergi de aici până în Torino, dacă ești mai tânăr, poate ajungi pe jos până în seară. Dacă e de dimineață. 3 zile. Era obosit, dar au ascultat de Dumnezeu. Frate, să nu crezi că dacă tu pui umărul la calul Dumnezeu, adică să faci voia lui Dumnezeu și să pui umărul să faci bine, să nu crezi că nu vei fi răsplătit. Vei fi răsplătit? Domnul să te binecuvânteze. Orice vorbă și orice gând văi la urechea ta, de descurajare, de deznădejde, sau cineva parcă îți pare că râdi, că ai cântat rău, că n-ai cântat bine, că ai greșit, că ai spus poezia rău, sau ai sărit peste o stolpă.
Cei care faceți o slujbă sau faceți ceva pentru Dumnezeu veți primi răsplată, că Dumnezeu vede năzuința fiecăruia și dragostea lui Dumnezeu pentru tot ceea ce faci. Dumnezeu să binecuvinteze poporul său în ziua de azi, cu binecuvântare, și dacă vom sta lângă Dumnezeu așa ca Sara, cât de bucuroasă era Sara la 90 de ani, nu știu, poate erau mai tari, mă gândesc tot, la 90 de ani era mult mai tari ca acum, ca Avram o trăi mult mai mult. Să vezi o bătrână acum de 90 de ani cu un copilaș în brață, ar fi parcă ceva de necrezut să vină la binecuvântare o soră. Cea mai vârstă de aici, o vede la binecuvântare, zic, mă, așa strămurile acum. Toate au vremea lor, aceea a fost o excepție. Pentru că Domnul a vorbit și a vrut să arate că are putere, să nu are putere. Pentru că Domnul a făcut tot organismul acesta. Și Domnul știe tot și controla de tot. Dacă oamenii au făcut în așa fel să vadă înăuntru omului, să controlează toate mădularele. Oare Dumnezeu nu vede direct în tine ce ai, ce boală ai? Și ce e cel ce înaintea Domnului? Domnul să binecuvânteze orice soră de aici care a dus copii pe lume, să rămână încredințată că Domnul o va răsplăti. Și rugăciunile care au dus noaptea în taină, și genunchi plângând, poate ascunse de bărbați sau de copii să nu o vadă, și suspidile au fost ascultate și Domnul le va răsplăti, slăvit să fie Domnul. La fel și frață, care stau aproape de familie și stau în post și rugăciunii și așteaptă ca Dumnezeu să împlinească făgăduința. Domnul să binecuvânteze pe fiecare, că cei ce vor vorbi Domnul va rămânea binecuvântat. El binecuvântează toate lucrurile. Dumnezeu să binecuvânteze această familie și toate familiile Dumnezeu, și copiii, și surorile, cei care fac o slujbă, cei care se roagă. Cred că ați venit aici, nu este unul să nu facă o slujbă. Când te rogi, faci o slujbă înaintea lui Dumnezeu, când mijlocești pentru cineva. Sau nu mijlocești. Mijlocești și Domnul Dumnezeu, prin jertfa lui Iisus, privește în adunare, prin jertfa lui și ne vede pe toți vrednici de împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu să fie cu noi în toate. Amin. Dumnezeu minunat! Pe Avram și a lui soție, El l-a binecuvântat cu nespusă bogăție. Domnul l-a chemat să vină din Haldea, din Haran, la o nație străină ca străin în Canaan. Și i-a arătat hotarul țării binecuvântate, unde vor zidi altarul fiii ierei depărtate. Și mergând în cercetare, din Beersheba la Betel, în aceea țară mare, Dumnezeu era cu el. Și mergând mereu înainte spre același răsărit, Domnul cu a lui cuvinte l-a chemat și i-a vorbit. Nu te teme, Avrame, de popoare, că eu sunt răsplătirea ta cea mare, i-a zis Dumnezeu Sfânt. Uite, țara aceasta lată, cu întinsele câmpii, ți-o voi da o ție toată, ție și la tăi copii. Îți voi da un nume mare, te voi binecuvânta. Neamuri multe și popoare vor fi seminția ta. Avrame, zice Domnul, lasă gândurile rele, lasă pentru o clipă somnul și te uită sus la stele. Și te uite la țărâna care s-a topit din munte, numără de poți cu mâna toate boabele mărunte. Și privind Avram spre zarea depărtării pe înserate, l-a cuprins profund mirarea, văzând oști nenumărate. Uriașele castele, Orionul, Ursa Mare, Zodiacul, Carolic, sori gigante plutitoare atârnate pe nimic. Și atâtea constelații în imense galaxii, în nemărginite spații, stele, mii și zeci de mii. Domnul a zis, dacă se poate, dacă e un om în stare să le numere pe toate, atunci, fără ezitare, pot fi numărat și fiii lui Avram cel credincios, toți urmașii seminții Sfințului lui Iisus Hristos. Doamne, cum să poți să numeri pulberea strălucitoare? Avram dădu din numeri, nu se poate. Nu în stare. Numai unul singur știe numărul și dimensiunea, e Dumnezeu din veșnicie, fiindcă El e înțelepciunea. El a calculat distanța spațială dintre ele. El a întărit substanța și a creat mulțimi de stele. Și mergând ca cele urme, ca și Abel din trecut, se făcut păstor de turme omul care a crezut. Și se mulțiră meii și crescură neîncetat și cămile și viței. Avram deveni bogat. Avea sluji și slujitoare angajați cu drepturi sfinte, bogății foarte mare, în talanți și în veșminte. Dar nimic nu întâmplă. Nici talentul, nici șoporul, cauza care îl frământă este
moștenitorul. Peste întreaga lui oștire, după legea din trecut, avea drept la moștenire robul cel întâi născut. Toate turmele grămadă care umblă, care pas, toate îi căzură pradă la străinul din Damasc. Sara, vrut să le împletească însă fiul lui Agar, n-avea drept să moștenească țara ce-a promis în dar. Și pe cât să frământare, fără nicio floare în ram, Domnul se arată iar și îi vorbește lui Avram. Nu te teme, fiindcă planul se împlinește. Nu-i târziu, că voi trece pe la anul, Sara va avea un fiu. Și din el s-or naște fiii seminția cea aleasă pe întinderea câmpiei foarte mare, foarte deasă. Și minunea se împlinise. Nașterea lui Isaac. Deși Sara îmbătrânise, Dumnezeu rămâne în viață. Flori și zâmbete și soare și toți lumea au venit și priveau cu mic și mare fiul cel făgăduit. Când a dat să crească tot mai mare, inima cea părintească îl cuprinsă foarte tare și arăta să știe ce e bine, ce e rău. Încă din copilărie i-a spus despre Dumnezeu. I-a spus despre legământul care Domnul l-a dat când făcuse jurământul, când l-a binecuvântat. Și i-a arătat oștirea țări nenumărată și pământul, moștenirea țării binecuvântate. Mulțimi de robi și robe, păzători de la vite și veșminte și podoabe, fel și fel de felurite. Domnul mi le-a dat pe toate. Câte vezi și câte am, pentru tine sunt păstrate, zic lui Isaac, Avram. Însă anii trăgea balma și Isaac se făcu mare, iar Avram, cu starea calmă, este pus la încercare. Că de sus cerescul tată i-a vorbit cu duioșie. Ia-l pe fiul tău în brață și adu-mi în jertfă mie. Ia și lemnele și focul și Isaac să fie darul, că îți voi arăta eu locul unde vei zidi altarul. Ca să vadă mic și mare unde îți vei topi iubirea, pe jăracul l-a prins, ca să știi omenirea că pe tine te-a învins. Ca să vadă mic și mare, credincios și altoriere, că Avram, prin ascultare, a trecut peste durere. Că mai sus decât odorul care ți încălzește sânul, este Tatăl ziditorul Dumnezeu Sfânt, Stăpânul. El și din cenușă poate să dea viață, să învie. El e mai pe sus de toate Dumnezeu din veșnicie. Și încălecând porniră către locul tăinuit, slujile îl însoțiră pe Avram și au iubit. Și trecând prin văi și creste, până la muntele cel mare, Domnul a zis, acesta este locul pentru închinare. Și lăsând în vale slujii, amândoi pornesc încet ca să aducă taina rugii sus pe munte în secret. Avram simțea cum bate inima pentru sfințire, căci Isaac ducea în spate lemnele pentru jertfire. Și strigă băiețelul, tată, am uitat de acasă să luăm cu noi și mielul pentru jertfa cea aleasă. Și simțind în piept haină, vorbe aceasta ca o schijă. Fiul meu, de această taină, Domnul va purta de grijă. Și privindu-l cu durere, Avram, dar lui iubit, i-a zis, Dumnezeu te cere, fiule, să fii jertfit. Bine, tată, dar credința că eu sunt moștenitorul. Unde ți-i făgăduința ce ți-o dat ziditorul? Unde-i numărul cel mare? Visul fericirii mele, neamuri multe și popoare, ca și numărul de stele. Uite, Domnul stă la ușă. Sus, la veșnicile porți, după ce vei fi cenușă, El te va avea din morți. Și vom merge iar în vale toți la Romi și ne așteaptă, că Dumnezeiasca mână e puternică și dreaptă. Peste lemnele uscate a fost jertfa așezată, peste mâini și peste spate cu o funie legată. Și luând în mână șperul să scăpungă fără grai, atunci un glas străbate cerul și strigă, Avrame, stai! Domnul ți-a văzut credința! Nu te atinge de băiat! Lasă-l! Nu-i curma ființa că și bine cuvântat! Toată oastea îngerească și-a dreptat spre voi privirea! Toți doresc ca să privească mare taină, mântuirea, începând cu prima viță, cu Avram cel credincios și urcând din spiță în spiță până la Iisus Hristos.
până va suna trompeta deșteptării din morminte, când cei sfinți, lăsând planeta, vom zbura spre cerul sfinte. Iată mii de ani vor trece, în al treilor sfiș, uite avranele lângă tine un berbece în tufiș. Iată acesta deocamdată. Ca asemenea lui se frânge mielul jertfei fără plată, care moartea o învinge. Și să înălțăm mirosul de pe munte tot mai sus, ca Avram e credinciosul care îl vede pe Iisus. Cum Evanghelistul scrie că Avram s-a bucurat, văzând că Hristos învie după ce l-a îngropat. Și mergând din nou la turme și la cortul de stâjare, ne-a lăsat aceste urme, fraților, în credință să fim tari, să nu poată și nici ura, și nici iubirea celui rău, ura celui rău, să producă despărțirea între noi și Dumnezeu. Prin credință și prin fapte, Avram a reușit ca să alunge neaga noapte și să adungă mântuire. El privea pe altă țară. Prin credință, alții zori, vârful celălalt de scară, ce e acoperit cu dori. Că nu-s mai frumoasă are pentru Domnul închinarea, decât fără comentarii să-i aducem ascultarea. Amin? Amin. Și în ziua fericită vom vedea cu toți limanul, țara noastră mult dorită, cerul slavei, Canaanul. Amin. Amin.